Saizu vă prezintă știrile Focus. Bună seara, doamnelor și domnilor, iată care sunt principalele știri de astăzi. Retragerea trupelor militare rusești din Ucraina rămâne în continuare incertă. Președintele Volodymyr Zelensky susține că invadatorii pregătesc de fapt noi atacuri. Caz șocant la Spitalul Județean din Timișoara, un pacient a luat foc pe masa de operație în timpul unei intervenții chirurgicale. Românii care au credite accesate după 2019 vor da cu câteva sute de lei mai mult pentru a-și plăti ratele. Retragerea trupelor rusești din Ucraina rămâne în continuare incertă. Președintele Volodymyr Zelensky susține că invadatorii pregătesc de fapt noi atacuri puternice în sud-estul țării. Situația este tot mai dramatică în orașul Mariupol. Potrivit părții ucrainene, rușii nu permit accesul convoiilor cu ajutoare umanitare. În localitatea transformată în ruine locuiesc încă peste 150.000 de oameni. Bilanțul victimelor în urma atacului asupra clădirii administrative din Nicolaev a ajuns la 28 de morți. Autoritățile locale precizează că echipajele de salvare încă încearcă să identifice supraviețuitori. Președintele administrației regionale din Nicolaev a adresat un mesaj invadatorilor pe contul său de Telegram. Nu vede Bog, хотел я заниматься посевной экономикой, трудоустройством, там так далее. Но чуть-чуть тут планы поменялись, возвращаюсь я немного в информационное сопровождение контрмеры. Сейчас мы дадим чуть по жопе этим мудакам. Минутка была времени. Всем привет, все в порядке. Боевой дух восстановлен. Команда собрана. Ждите. La Mariupol, un convoi de 45 de autobuze care ar fi urmat să evacueze civili este blocat de militarii ruși de mai bine de 24 de ore. Mai mulți copii care au reușit să scape din portul de la Marea Azov și s-au refugiat în Dniepru au relatat momentele de groază prin care au trecut. Я хочу, чтобы была дружба. Моя вторая родина – это Украина. Я хочу, чтобы было спокойствие. Я хочу домой вернуться. Ну, что в Украине война. Много военных и много домов разрушенных. Я бы хотела, чтобы был мир во всем мире. Хочется спокойствия, тихого неба над головой, чтобы все люди обрели дом в конечном итоге. Între timp, noi imagini postate pe rețelele sociale surprind dezastrul lăsat în urmă de bombele rusești în capitala ucraineană. Ministerul Afacerilor Externe de la Kiev a publicat o filmare din Irpin, o suburbie a capitalei. Aici totul s-a transformat în ruine. Я молилась все это время. Я знаю, что Бог со мной и правда со мной. Что бы ни случилось, мне насрать. Извините, говорю как есть. Насрать. Насрать на все. Насрать на все. Мы сильные, и я сильная. И все, все будет. În regiunea Cernigău, recent cucerită în urma unei contraofensive ucrainene, soldații sunt întâmpinați cu bucurie de localnici. Добрый вечер, мы из Украины. Мы из Украины. Мы из Украины. Спасибо, хлоп. Больше спасибо, хлоп. Бабулечка, это вам дякую. Выбачьте, что запустила и все. Orice bucurie se prematură, avertizează Volodymyr Zelensky. Retragerea rușilor din anumite sectoare ale frontului nu e decât o strategie prin care încearcă să proiecteze o forță superioară în Donbass. Ми знаємо їхні задуми, знаємо, що вони планують і що вони роблять. Знаємо, що вони забираються з тих напрямків, де ми їх б'ємо, щоб зосередитись на інших. Інших дуже важливих. На тих, де нам може бути дуже складно. Тому дуже важливо для усіх проявляти стриманість. Стриманість в емоціях, стриманість в переживаннях. Ми всі однаково хочемо перемоги. Всі однаково. Tot astăzi, președintele Zelensky a anunțat că a degradat și demis doi generali din propria armată. Ambii sunt acuzați de trădare.
Un nou incendiu a avut loc în orașul rus Belgorod la un depozit de petrol. Două persoane au fost rănite, iar autoritățile locale spun că flăcările au izbucnit în urma atacurilor forțelor armate ucrainene. Ucraina primește în continuare ajutor militar din partea Occidentului, iar Australia a anunțat deja că va trimite vehicule armate blindate Kievului. Putin a pierdut acest război, spune șeful armatei din Marea Britanie. Tot la Kiev a mers astăzi și președinta Consiliului European, Roberta Metsola. Un incendiu de proporție izbucnit la depozitul de petrol din orașul Belgorod din Rusia. O rezervoare a ars, iar riscul ca flăcările să se extindă și la alte rezervoare a fost extrem de ridicat. Două persoane au fost rănite. Rușii dau vina pe armata Ucrainei. Autoritățile locale spun chiar că un elicopter ucrainean Mi-24 ar fi fost surprins zburând în zonă, însă informația nu a fost confirmată. Orașul Belgorod, care se află la granița cu Ucraina, a fost guduit și marți seară de explozii puternice, despre care Moscova spune că au fost bombardamente ucrainene. La Cernobâl, zonă cucerită de armata rusă, soldații au fost puși să sape tranșee în cea mai radioactivă zonă, fără ca măcar să poarte echipamente de protecție. 7 autobuze cu soldați ruși ar fi ajuns la spital din Belarus. Agenția Unian spune că aceștia ar avea sindromul iradierii acute. Ucraina rezistă chiar și la 37-a zi de război. Putin a pierdut deja, crede șeful armatei Marii Britanii, și asta din cauza deciziilor greșite pe care le-a luat până acum. But in many ways, Putin has already lost. Putin has damaged himself through a series of catastrophic misjudgments. And lastly, he has failed to anticipate the unity and cohesion that exists among the free nations of the world. His actions to date have done more to galvanize than divide and have shown Ukraine to have the one thing that Russia conspicuously lacks, which is real friends. Australia sare din nou în ajutorul Ucrainei și trimite blindate la Kiev. We're not just sending our prayers, we're sending our guns, we're sending our munitions, we're sending our humanitarian aid, we're sending all of this, our body armor, all of these things, and we're going to be sending our armored vehicles, our bushmasters as well. Președinta Consiliului European a mers la Kiev pentru a-i arăta din nou susținerea Uniunii Europene lui Volodymyr Zelensky. Este primul oficial european care merge în Ucraina, și asta după ce prim-ministrii polonez, ceh și slovean au fost la Kiev pe 15 martie. Episodul de vânt puternic ce s-a abătut în această după-amiază asupra capitalei nu a rămas fără urmări nedorite. Mai multe curse aeriene care trebuiau să aterizeze pe autopeni au fost redirecționate pe alte aeroporturi. Detalii însă în câteva minute în jurnal. După avalanșa de scumpiri la utilități și alimente, vom plăti mai mult și la bănci. Românii care au credite accesate după anul 2019 vor da cu câteva sute de lei mai mult pentru a-și plăti ratele. Și nu este o păcăleală de 1 aprilie, din păcate. De astăzi, dobânzile se calculează după noua valoare a indicelui IRCC, care a crescut simțitor. O alternativă reprezintă creditele cu dobândă fixă, spun specialiștii. Dar acestea se găsesc din ce în ce mai rar în ofertele băncilor. Românii care au credite în lei accesate după anul 2019 vor simți pe propriul buzunar creșterea dobânzilor, după ce indicele de referință pentru creditele consumatorilor, pe scurt IRCC, a crescut de la 1,17% la 1,86%. Pentru un credit ipotecar de 250.000 de lei luat pe o perioadă de 30 de ani, în luna martie rata a fost de 1.292 de lei. În luna aprilie, după creșterea IRCC, rata va ajunge la aproape 1.400 de lei, cu peste 100 de lei mai mult față decât este în prezent. Iar estimările specialiștilor arată că în luna iulie rata pentru același credit ar putea ajunge chiar și la 1.500 de lei. Sunt afectați toți cei care au credite atât de nevoi personale, cât și cei care au credite pe termen mai lung. Și vor fi afectați și în perioada următoare, pentru că am intrat pe o pantă ascendentă a dobânzilor la credite, cât și sperăm și la depozite. Românii par resemnați în fața scumpirilor. Aveți credit? Da, la apartament. Cum vă pregătiți să plătiți mai mult? Am încercat să plătim un pic în avans și acum ne dăm seama că a fost numai bine că s-ar putea să contrabalanceze perioada asta. Este 120 de euro. Are fata, dacă n-am eu, dar chiar și cu dobânzele astea la credit e foarte
nu știu, ce-or face... La povestifica dumneavoastră? Normal. De cât timp are credit? Păi are credit la prima casă și vă dați seama că are destul de plată. Și dacă se scumpește și cum sunt salariile de mici... Și indicele ROBOR, calculat la 3 luni pentru creditele luate înainte de 2019, a ajuns la aproape 5%. Experții sunt de părere că ne așteaptă oricum noi creșteri. Eu mă aștept să vedem destul de curând dobânzi de 15, poate și 20%, așa cum am mai văzut în timpul în România, deci nu ar fi o noutate. Creditele cu dobândă fixă sunt o alternativă foarte bună, doar că în momentul acesta băncile nu prea sunt interesate. Ele au fost interesate atunci când dobânzile erau foarte mici și în scădere, să ofere credite cu dobândă fixă, care să fie ceva mai ridicată, adică față de dobânzile variabile de 1-2%. Având în vedere explozia prețurilor la celelalte bunuri și servicii, specialiștii estimează că abia peste 2-3 ani am putea vedea o scădere a dobânzilor. Caz șocant la Spitalul Județean din Timișoara. Un pacient a luat foc pe masa de operație în timpul unei intervenții chirurgicale. Bărbatul are 84 de ani și mai multe arsuri pe față și pe gât. Medicul care a stins flacăra a suferit și el arsuri pe mâini. Cazul este acum cercetat de Direcția de Sănătate Publică din Timiș. Vă avertizez, urmează detalii care vă pot afecta emoțional. Accidentul a avut loc într-o sală de operații de la Casa Austria, Clinica de Chirurgie Reparatorie și Mare Arși din cadrul Spitalului Județean Timișoara. Unul dintre cei mai cunoscuți medici din unitatea sanitară efectua intervenție chirurgicală de extirpare a unui tumor în zona mandibulei. Pacientului, un bătrân în vârstă de 84 de ani cu multiple comorbidități, urma să-i fie schimbat anestezia de la una ușoară la una profundă pentru a putea fi intubat. Colegii de anestezie tocmai se pregăteau ca să-l intubeze, a apărut o flamă, au luat foc câmpurile, eu am sărit, am luat câmpurile de pe el. Colegii au închis repede oxigenul și atunci s-a limitat doar la această situație care este acum. Focul a fost stins în câteva secunde, iar medicii au acordat pacientului primul ajutor și au reușit să-l salveze. Bătrânul are arsuri pe față și pe gât și a fost în cele din urmă intubat. Are leziuni de arsură, gradul 1, 2A, insular 2B, dar o suprafață corporală de 5%, care nu pune probleme din punct de vedere al acestor leziuni de risc vital. Medicul care a intervenit are și el arsuri pe mâna stângă. Nu câmpul de pe el și de mai mănuși. Și cum ăla câmpul ardea, cauciucul ăla s-a prins repede și m-a pârlit repede. Asta e, câteva zile. Conducerea spitalului spune că asemenea incidente se pot produce în orice unitate sanitară din lume și că nu este vorba de un aparat defect sau de neglijență. Cel mai probabil focul a izbucnit din cauza acumulării de oxigen în timpul schimbării măștii de aer pentru realizarea intubării. Măsurile de protecție și medicale în viitor vor fi asigurate pe deplin. Se întâmplă în orice clinică chirurgicală, în orice sală de operații, atât în țară cât și în străinătate. Nu este nicio diferență. Aparatura este de cea mai bună calitate. Polițiștii timișoreni s-au autosesizat și au deschis un dosar penal în acest caz și fac cercetări pentru săvârșirea infracțiunii de vătămare corporală din culpă. Conducerea Spitalului Județean din Timișoara a anunțat Direcția de Sănătate Publică. Reprezentanții acestei instituții vor stabili dacă au fost sau nu respectate procedurile specifice unei asemenea intervenții chirurgicale. Totodată, cei de la Inspectoratul Teritorial de Muncă vor analiza dacă se va impune demararea unei anchete în acest caz. Pentru Focus de la Timișoara, Ovidiu Vărădeanu, Prima TV. Cod galben de vânt puternic în București și în vestul țării. Mai multe acoperișuri au fost mulse de vânt în Dâmbovița, iar traficul aeronavelor de pe aeroportul Otopeni a fost și el perturbat. Meteorologii avertizează că pe lângă vântul puternic, în România se va depune și un strat consistent de praf saharian. Imaginile acestea au fost surprinse în Dâmbovița. Acoperișul a fost mult de vântul puternic și aruncat la o stradă distanță pe asfalt. Vijeliile care au făcut ravagii în această după-amiază au fost însoțite de episoade de ploi torențiale. De astăzi, de 1 aprilie, avem manifestări de instabilitate atmosferică în cea mai mare parte a țării. Acum acestea sunt de interes pe partea de vest, de sud-vest, de centru a țării. Schimbările bruște de vreme vin în contextul în care norii imensi cu praf saharian mătură toată Europa, inclusiv țara noastră.
Ne-am confruntat și cu praf saharian în zilele ce au trecut, inclusiv și astăzi, și asta pentru că pe o circulație a aerului dinspre vest-sud-vest, pe o componentă aceasta vest-sud-vestică, au fost antrenate particule de aer de origine sahariană dinspre nordul Africii. Acestea au fost semnalate în intervalele în care a plouat. În partea de sud-est a țării am avut praf saharian, dar el nu a putut fi observat pentru că nu au fost nori precipitabili. În următoarele zile, vremea se răcește brusc. Temperaturile vor coborî până la minime de 4 grade Celsius. Din fericire am ieșit, dar din păcate nu ne putem bucura de vreme, că uite, s-a stricat, s-a înnorat. La vârsta noastră sunt efecte pentru că ne dor picioarele, mâinile. Nu sunt probleme, nu am probleme de niciun fel. Mă simt bine, nu sunt probleme. Menținerea unei temperaturi de confort în apartament este extrem de important. Atenție la medicația sedativă, hipnotică și cardiovasculară. Mai ales când vorbim despre medicația sedativă și hipnotică în contextul de frig, se pot întâmpla acele tulburări motorii, se pot împiedica, lovi, cădea în apartament. De o primăvară în toată regula ne vom bucura abia de la jumătatea lunii aprilie. 30 de pompieri au dus o luptă contra cronometru cu flăcările care amenințau să cuprindă un sat din județul Iași. Salvatorii au fost chemați de localnici disperați. Înteții de vânt, un foc lăsat nesupravegheat pe câmpul din apropiere amenința să le cuprindă casele. Zeci de hectare de vegetație s-au făcut scrum. Sunt imagini apocaliptice filmate în localitatea Ișeană Dumbrava. În doar câteva minute, miriștea aprinsă și lăsată nesupravegheată s-a apropiat amenințător de sat. Exact din ce au pornit. Eu m-am dus să dau mâncare la cănii. Imediat am văzut un foc mic, un foc micuț. Vai, și eu am spus, vai de mine, se extinde, cred. Nu dura nici 5 minute și s-a extins tot înainte. Au venit pompierii, nici nu știu câte mașini, drept să vă spun. Speriați, oamenii s-au pus pe sunat la 112. Numai puțin de 40 de apeluri au fost primite de operatorii serviciului. Era rețea ocupată. Am sunat, am stat câteva, zic, câteva secunde, nu știu. Și era foarte ocupat rețeaua și aia mi-a zis, da, acum este făcut legătura cu altcineva. Au acționat 7 autospeciale de intervenție cu 30 de militari. A fost stins în aproape 2 ore. Cauzele probabile de producere a incendiului au fost folosirea focului deschis în spații deschise. 80 de hectare de teren au fost complet prăjolite. Au trecut mai bine de 12 ore de când aici, la Dumbrava, au început incendii puternice. Iată că nici acum focul nu este stins în totalitate. Pompierii din întreaga țară au parte zilnic de astfel de intervenții. Deși este ilegal, proprietarii de terenuri curăță parcelele arzând vegetația uscată. La momentul actual sunt 473 de incendii de vegetație uscată, în care au ars peste 3700 de hectare, față de anul trecut, în care au fost 18 incendii cu 31 de hectare de vegetație uscată. În rarele cazuri în care cei care pun focul sunt identificați, contravenienții primesc o amendă de până la 2500 de lei. Un argeșan a rămas pieton după ce și-a parcat mașina pe malul unei ape din apropierea barajului Budeasa. Cum locul era în pantă, iar șoferul nu a tras frâna de mână, vehiculul a căzut repede în apă și s-a scufundat. A fost nevoie de intervenția pompierilor pentru a recupera bunul pierdut. Timp de mai bine de 2 ore a durat intervenția salvatorilor, transformați în mecanici de ocazie. Mașina bărbatului este acum numai bună de înscris în programul Rabla. După aproape un an de la tragedia din Galați, când un copil a murit strivit de gardul de beton al unui stadion, procurorii au stabilit și primii inculpați. 3 persoane, printre care și antrenorul de fotbal al victimei, dar și o fundație, sunt acum chemate să răspundă în fața legii pentru ucidere din culpă. A trecut aproape un an de la moartea lui David, un băiat în vârstă de 10 ani din Vaslui, care venise la Galați pentru a participa la o competiție sportivă. Când a vrut să iasă de pe terenul de fotbal, gardul de beton a căzut peste el. Medicii nu au mai putut face nimic pentru a-l salva. Astăzi, cercetările au fost finalizate. Procurori din cadrul parchetului de pe lângă Tribunalul Galați au dispus punerea în mișcare a acțiunii penale față de 4 persoane, o persoană juridică și 3 persoane fizice, sub aspectul comiterii infracțiunii de ucidere din culpă. Acel eveniment din data de 24 aprilie 2021, care a avut loc pe stadionul Dunărea 2 din Galați, soldat cu moartea unui minor în vârstă de 10 ani.
Antrenorul echipei, organizatorul competiției sportive, Fundația Sportului Gălățean, dar și președintele acesteia aruncă vina de la unul la altul. După părerea mea, antrenorul este al doilea părinte. Noi nu am dat nicio autorizație de funcționarea acestui eveniment. Fundația avea rolul de încurajarea sportului de masă. Deci noi pentru acest eveniment nu am dat nicio autorizație. Organizatorul, în primul rând, poate să vină acolo pentru că el trebuia să ocupe de baza sportivă. El răspunde, organizatorul de tot turneul, toată competiția și administratorul bazei sportive, cine administrează baza. Chiar și pentru gardul de beton, care de mult ar fi trebuit reparat, s-au găsit scuze. Pe acel zid s-au găsit urme de tălpi, copiii, colegii lui au declarat că i-au intrat de 3, 4, 5 ori prin acea gaură, care era o gaură dimensiune puțin mai mare a unei mingi de fotbal. Deci gardul nu cădea niciodată dacă nu lovea cineva. Cei trei bărbați inculpați riscă pedepse cu închisoare între 2 și 7 ani. Nici măcar acum, de la un an de la tragedie, gardul de beton al stadionului nu a fost refăcut. Pastilele de iod nu se iau preventiv. Ministrul Sănătății trage din nou un semnal de alarmă. Medicamentele care urmează să fie distribuite săptămâna viitoare populației au contraindicații însemnate. Excesul de iod poate duce la tulburări grave ale funcției glandei tiroide. Anunțul că autoritățile române vor împărți tablete de iod populației a strânit rumoare în rândul oamenilor. Sunt mulți cei care iau în calcul ingerarea preventivă a pastilelor. Greșit, spune Alexandru Rafila. Nu se iau preventiv, nu se iau decât în primele ore de la un posibil incident, nu accident nuclear. De exemplu, dacă într-o țară vecină României apare o astfel de situație, atunci într-un timp relativ scurt, în funcție de observațiile pe care autoritățile le fac în ceea ce privește un eventual nor radioactiv sau o chestiune de genul ăsta, trebuie administrate într-un interval cât mai scurt de timp. Pastilele de iod trebuie să fie luate după maximum 8 ore de la momentul în care autoritățile anunță că există un pericol nuclear. Sunt recomandate doar celor care au până în 40 de ani. Produs care blochează, practic, incorporarea potențialului iod radioactiv din atmosferă, în sensul că este mai rapid, îl administrezi mai rapid, blochează tiroida care nu mai incorporează iod radioactiv. Sunt persoane care au afecțiuni ale glandei tiroide care contraindică administrarea acestui iod. Poate să producă tulburări în funcționarea glandei tiroide în primul rând. Administrarea intempestivă de iod poate duce la hipo sau hipertiroidie după caz. Tocmai din cauza asta noi am preferat ca acest lucru să fie făcut împreună cu medicii de familie pentru că ei își cunosc pacienții de pe listă. Peste 10 milioane de români vor primi săptămâna viitoare aceste pastile. În toată agitația generată de războiul de la graniță, ministrul Sănătății Alexandru Rafila vine și cu vești bune. Cel mai probabil, la anul, pandemia va deveni istorie. Vor mai exista valuri sau vor mai exista focare de îmbolnăvire, dar cred că trendul acesta descrescător al pandemiei la nivel global este evident și vom ajunge într-o situație în care ea să nu mai fie declarată urgență de sănătate publică, probabil anul viitor. A fost un virus imprevizibil. Problema majoră la nivelul populației globului a fost legată de faptul că nu ne-am mai întâlnit niciodată cu el, ca să ne înțelegem. Din cauza asta am avut această problemă. Era un virus nou. Chiar dacă în România numărul cazurilor zilnice de infectare este considerabil mai mic față de finalul anului, medici epidemiologi recomandă în continuare purtarea măștii de protecție în spațiile închise. Un ajutor considerabil pentru ucraineni vine din partea băncilor pentru alimente din țara noastră. Tone de mâncare și produse de strictă necesitate sunt distribuite atât către centrele de refugiați din România, cât și în zonele afectate din Ucraina. Mandarine poți să aduci vreo 8 baxuri. Da, da. Okay. Și smântână poți să aduci tot acolo. 6 baxuri de smântână. Asta se întâmplă în fiecare zi în depozitul băncii pentru alimente din București. Sute de paleți cu marfă sunt încărcați în mașini și tiruri. După câteva săptămâni, fiecare transport este destinat ucrainenilor care au găsit adăpost în țara noastră. Vorbim de alimente de strictă necesitate, dar și dulciuri, conserve sau chiar îmbrăcăminte. Cu perioada, să spunem, evenimentelor care se petrec la vecinii noștri în Ucraina, sunt din ce în ce mai mulți refugiați. Și atunci sunt și mult mai multe companii care ne dau produse în mod deosebit, în special pentru ei. S-a dublat volumul de muncă din ultimele 2-3 săptămâni cel puțin. Din acest depozit, în fiecare săptămână pleacă 10 de camionete încărcate cu alimente pentru peste 5.000 de refugiați aflați la noi în țară.
Banca pentru alimente a luat naștere în 2016. De atunci, marfa pe care o primez din stocurile supermarketurilor sunt duse în depozite. De aici le ajung la peste 50.000 de beneficiari din cele 146 de ONG-uri partenere. Astăzi suntem 9 bănci regionale care funcționăm. Realitatea acestor săptămâni, da, cu războiul din Ucraina, cu miile de refugiați care au intrat în țară, ne-a făcut să ne îndreptăm în mod special către organizațiile care gestionează astfel de proiecte. Vin, iau produse de la noi pe care le duc să fie folosite în respectivele spații. Pentru că este nevoie continuă de ajutor pentru ucraineni și alte bănci pentru alimente din Europa și oferă sprijinul. Primul pas l-a făcut Banca din Grecia, care ne-a trimis deja 3 săptămâni la rând câte 5-6 paleți cu alimente. Urmează să primim din Franța săptămâna viitoare 5 camioane cu alimente, pe care le distribuim deja către băncile regionale. Transporturile de mâncare și produse sunt făcute chiar și în Ucraina. Până astăzi, Banca Regională pentru Alimente din Roman a trimis în țara vecină peste 400 de tone de alimente. Liber la concedii în Italia, guvernul din peninsulă a început de astăzi eliminarea treptată a restricțiilor instituite în pandemie. Ce trebuie să știe cei care plănuiesc o vizită într-una dintre cele mai populare destinații turistice de pe mapamond? Vă spun în câteva minute în jurnal. Creșterea prețurilor la alimentele de bază a schimbat comportamentul de cumpărare al românilor. Aceștia își pun în coș mai puține produse alimentare, dar rămân atenți la calitatea acestora. Cu un astfel de echilibru găsit pe moment și de nevoie, românii speră că vor face față valurilor de scumpiri. Alimentele sunt tot mai scumpe, iar românii din ce în ce mai îngrijorați. Până când vor fi luate măsuri pentru a combate scumpirea produselor de pe raft, oamenii reduc singur consumul. Frica românilor rămâne creșterea prețurilor la alimente. Față de luna trecută, prețurile au crescut, iar românii au devenit mai chibzuiți. Totuși, aceștia preferă calitatea, însă nu mai cumpără în cantități atât de mari ca altă dată. Sonom. Ce preț a avut? 5,90 lei de grame. Am luat brânză caș foarte proaspăt, deosebit de bun și de oaie și de capră. S-au scumpit în ultima perioadă? Scumpit mult, mult s-au scumpit față de anul trecut. Și față de anul, față de acum 2 luni, 3 luni. Prețurile în creștere nu sunt văzute cu ochi buni nici de comercianți. Riscă să rămână cu marfa pe tarabă. Descurcăm din ce în ce mai greu, vă dați seama. Prețurile au explodat la tot. În general preferă telemeaua de oaie veche. Dar pe urmă prefer iar slăninuțele, cărnații, sălămiorul, da, tot ce este mai bun, ca să fie natural, aia caută lumea. În plus, experții din industria alimentară avertizează cu privire la apariția unui fenomen îngrijorător. Pentru a rămâne competitivi în piață, tot mai mulți producători de alimente vor umbla la rețete. Este una să mănânci într-un salam 70% slănină și alta să mănânci 70% carne. Fiecare procesator, probabil, fie că vorbim de produse din carne, fie că vorbim de produse lactate, vor căuta pe undeva să micșoreze cantitatea și gama de produse cu preț mai mare, să se îndrepte către niște produse mai ieftine, cu altfel de rețete. Iar atunci când prețul e singurul criteriu, grija pentru sănătate cade pe locul 2. Dacă noi ne ducem către lucruri ieftine și de proastă calitate, din punct de vedere nutrițional, s-ar putea să ajungem să nu ne hrănim așa cum trebuie, lucru care ne va costa pe termen lung. Putem spune că vom mânca mai puțin și mai prost? Astăzi da. În luna februarie, inflația a urcat la 8,53%, iar alimentele s-au scumpit cu 8,83% față de perioada similară anului trecut. În fruntea listei de scumpiri se află cartofii, uleiul, mălaiul și făina. Un cocktail de vitamine, acid hialuronic și minerale este unul dintre secretele tinereții veșnice. Este utilizat în mezoterapia injectabilă și este considerat un tratament revoluționar pentru estomparea ridurilor și tratarea tenului înainte de sezonul cald. Ce presupune procedura? Aflați într-o nouă ediție la Sănătate cu Stil. Mezoterapia constă într-un cocktail cu acid hialuronic, aminoacizi, vitamine și minerale care se injectează la nivelul pielii. Procedura este minim invazivă și nedureroasă, o cremă anestezică fiind aplicată înainte pe zona tratată.
Fiind injectat la nivelul dermului, pur și simplu stimulăm producția de colagen și de elastină, hidratăm intens pielea, redăm elasticitatea și inclusiv lucrăm pe partea de riduri fine. La nivelul feței, la nivelul decolteului pentru ridulețele pe care le avem de cele mai multe ori din cauza soarelui, la nivelul mâinilor, la nivelul cearcănilor, dacă de exemplu avem niște cearcăne colorate, putem să facem inclusiv la nivelul scalpului pentru pacienții care au alopecie sau care își doresc efectiv să părul lor să arate mult mai bine sau să nu le mai cadă. Tratamentul a fost special creat pentru a reda hidratarea optimă la nivelul pielii și pentru stimularea colagenului și rejuvenării cutanate. Este ideal de aplicat în cazul în care tenul a fost expus prelungit la razele ultraviolete. Imediat după injectare, pacienta este roșie, roșiața aceasta durează câteva ore, nu are voie să se macheze imediat după. Eu nu aș recomanda cam 12 ore, cam așa, pentru că sunt totuși niște înțepături și dacă am pune machiaj, există risc de suprainfecție. Fără saună astăzi, fără sport intens, fără machiaj, dar își poate relua activitatea. Punem doar un SPF, adică protecție solară, și cam atât. Aflați totul despre mezoterapie, dar și cum putem preveni îmbătrânirea articulațiilor sau cum acționează terapia cu oxigen hiperbaric dintr-o nouă ediție Sănătate cu stil, sâmbătă de la ora 11 la Prima TV. Cel mai recent decret al guvernului de la Roma a fost publicat și prevede ridicarea stării de urgență, dar și eliminarea restricțiilor COVID după mai bine de 2 ani, începând de astăzi. Există 3 date de referință pentru eliminarea definitivă, iar autoritățile italiene spun că acest lucru se va întâmpla într-o lună. Dan Boanță, corespondentul Prima TV în Italia, vine cu detalii extrem de importante. Bun găsit tuturor! Sunt 3 date de referință, 3 etape pentru eliminarea tuturor restricțiilor aici în Italia, 1 aprilie, 1 mai și 15 iunie. Prin urmare, de astăzi nu mai există acele culori ale regiunilor alb, galben, portocaliu și roșu, care erau acordate în funcție de gradul de infectare, nu va mai exista comisia tehnico-științifică și nu mai funcționează structura pentru vaccinare. Tot de astăzi, cadrele didactice din tot sistemul de învățământ care nu sunt vaccinate nu vor mai fi suspendate de la serviciu. De asemenea, cel mai important, se modifică și regulile privind Super Green Pass-ul pentru toate activitățile în aer liber, precum și pentru călătoria cu mijloacele publice de transport locale, dar și cele pe distanțe lungi, dar cel mai important, pentru locurile de muncă. Pentru toate acestea nu mai este nevoie să ai un Super Green Pass, așa cum era până acum, ci este suficient cel de bază, care se poate obține doar cu un test negativ. În sfârșit, chiar și în barurile și restaurantele de interior va fi suficient acest certificat sanitar simplu pentru a putea avea acces. Etapa a doua, care începe la 1 mai, o să fie un fel de zi a libertății italiene. Green Pass-ul nu va mai fi folosit nicăieri și tot de la 1 mai se ridică și obligativitatea de a purta mască în interior. Ei bine, în cea de-a treia etapă, care începe la 15 iunie, se referă la obligația de vaccinare. Aceasta nu va mai fi în vigoare, cu excepția personalului sanitar. Vreau să vă mai spun un lucru important pentru toți cei care vor călători până pe 1 mai în Italia, la intrarea pe teritoriul național. Se păstrează aceleași reguli ca și până acum, și anume prezentarea unui certificat verde sanitar care atestă vaccinarea sau trecerea prin boală, un test PCR ori antigen negativ, precum și obligativitatea de a completa formularul de localizare. Din Italia, pentru Prima TV, Dan Boanță. Show grandios la ceremonia de închidere a Expo Dubai. Peste 400 de dansatori din 56 de țări au oferit un spectacol de senzație. Iar vedete pe cum Christina Aguilera, Norah Jones și DJ Tiesto au susținut concerte. Vă arătăm cele mai tari imagini imediat după publicitate. Revenim în 3 minute. Show grandios la ceremonia de închidere a Expo Dubai. Peste 400 de dansatori din 56 de țări au oferit un spectacol de senzație, iar vedete precum Christina Aguilera, Norah Jones și DJ Tiesto au susținut concerte. Timp de 6 luni, 192 de țări, printre care și România, și-au promovat arta, arhitectura și inovațiile tehnice în cadrul expoziției din Emiratele Arabe Unite.
Ceremonia de închidere a Expo Dubai s-a desfășurat în faimosul complex expozițional al Vasâl Plața. 40 de membri ai unui cor de copii din Emiratele Arabe Unite au interpretat imnul național alături de orchestră formată numai din femei. Unul dintre cele mai spectaculoase momente a fost concertul Cristinei Aguilera. Norah Jones a urcat și ea pe scenă pentru a oferi un moment artistic. Artista de muzică jazz în vârstă de 43 de ani a interpretat o melodie emoționantă la pian. O scenă a fost amplasată și în aer liber lângă faimosul complex expozițional. DJ Tiesto a încins atmosfera pe ritmul house. Show-ul s-a încheiat cu un spectaculos foc de artificii. Expo Dubai a început în octombrie 2021 și a fost prima dată când un asemenea eveniment a fost organizat în Orientul Mijlociu. Potrivit organizatorilor, aproximativ 23 de milioane de oameni au vizitat expoziția în cele 6 luni, iar încasările s-au ridicat la 7 miliarde de dolari. Următoarea ediție a evenimentului va avea loc în Japonia, în anul 2025. De la sport trecem la meteo. Colega mea, Roxana Gheorghean, este alături de mine în studio și ne dă mai multe amănunte. Bună seara, Roxana! Bună seara, Marius, bun găsit tuturor! Nu doar că ai avut dreptate, dar cred că a fost mai rău decât ai spus ieri legat de vântul care a bătut foarte tare. Și urmează și mai rău, dacă e să o luăm așa. Cam cât de rău urmează să fie în următoarele zile? Se schimbă vremea, se va răci foarte mult. Dacă mâine vom avea maxime cuprinse între 8 și 23 de grade, duminică vom avea maxime cuprinse între 2 și 16 grade, iar procesul de răcire va continua și săptămâna viitoare. În schimb, avem parte de ploi torențiale în sudul țării și de ninsori în zona de munte, dar nu numai. Adică la munte ninge, putem să mergem cu schiurile, cu sania, cu placa din nou? Nu știu dacă putem, pentru că ploile din acea zonă vor favoriza topirea stratului de zăpadă existent și așa că nu cred că mai sunt condiții foarte bune. Va fi în zilele următoare, te rog. Vă spun chiar acum. Așadar, mâine se răcește în vestul, centrul, nordul și nord-estul țării, va predomina atmosfera mohorâtă și vor fi precipitații. În restul țării, temperaturile mai scad, dar rămâne în continuare mai cald decât ar fi normal pentru această dată. Vântul va avea intensificări în regiunile extracarpatice și la munte. Temperaturile maxime se vor încadra între 8 și 23 de grade. În București persistă vremea instabilă, temperaturile mai scad, dar se vor situa peste cele normale perioadei. La amiază se vor înregistra cam 22 de grade, după amiază se va înora și vor fi averse însoțite de descărcări electrice. Vântul rămâne activ și va atinge viteze de 45-50 de km pe oră. Duminică procesul de răcire va continua, iar temperaturile se vor apropia de cele normale pentru această dată. Vântul va deveni mai insistent, iar maxima nu va depăși, iată, 15 grade. Luni va fi mai frig decât în weekend, termometrele nu vor indica mai mult de 11 grade. Deocamdată atât despre vreme, însă vă aștept cu prognoza pe larg imediat după Focus Sport. Marius! Roxana, îți mulțumim foarte mult! Doamnelor și domnilor, Focus se încheie, știrile noastre însă le puteți vedea și pe site-ul focusprimatv.ro. Începe seara râsului. Oportuniștii vin imediat și sunt gata de o nouă aventură. Fiți gata să cârcotiți alături de Ioana și Dezbrăcatul, bineînțeles, de la ora 20, bineînțeles, la Cronica Cârcotașilor. Un invitat cu nume puternic vine să afle secretele președintelui de la ora 22, aici la Prima TV. Să aveți o seară și o noapte, așa cum vă doriți. Ne revedem mâine la ora 18 aici, la Focus, la Prima TV. Acest program este disponibil și pe Prima Play.